bufnița și corbul. A fost odată ca niciodată o bufniță. Aceasta era foarte respectată în pădure, fiindcă se îndeletnicea cu vopsitul penelor celorlalte păsări. Toate păsările din pădure și din împrejurim veniră la ea să le vopsească, fiecare după cum îi era voia. Numai corbul, care avea pe atunci penele de un alb strălucitor, nu mergea niciodată la bufniță și tot timpul spunea mândru și îngânfat: eu nu vreau altă culoare, niciodată. Eu așa sunt și așa rămân. Ea se simți jignită, fiindcă nu obliga pe nimeni, dar nu avea ce face. Toate păsările apelară la serviciile ei cel puțin o dată. Într-o bună zi, corbul se sătură de culoarea penelor sale și se duse la bufniță. Bufnițo, ai putea să-mi vopsești și mie penele? M-am săturat să fie tot albe. Bineînțeles, îi spuse aceasta. Ce culoare crezi că te-ar prinde cel mai bine? Nu m-am gândit la asta, dar știindu-te iscusită, te las pe tine să alegi. Te las un pic să te mai gândești, spuse bufnița. Poate îți place totuși vreo culoare. Nu, nu, alege tu pentru mine. Atât aștepta și rata bufniță. Luă vopseaua neagră și îi coloră toate penele. Apoi, pentru a se asigura că vopseaua nu se va duce, turnă ceea ce mai rămăsese peste corp. Acum ești unic, îi spuse bufnița. Dar de ce ai ales această culoare atât de închisă? O întrebă supărat corpul. Pentru că este atât de rară încât impune respect și recunoașterea meritelor. În acest fel, corpul realiză că bufnița s-a răzbunat pe el. De atunci, toți corbii sunt negri.